Mamă, am o singură rugăminte la tine. Știi că te iubesc ca ochii din cap. Rămâi mama mea până la sfârșitul vieții, dar vreau un singur lucru. Te rog să nu vorbești vreodată ceva de rău de ea, că vorbești de mine, pe mine mă rănești. Și dacă ții la mine, te rog eu să ai grijă de ea și să te porți frumos cu ea. Și ai câștigat-o pe mama ta. De ce? Pentru că mama pentru băiatul ei se dă pe sub pământ. În momentul în care băiatul o vede pe mama vorbind de rău și o tolerează și tace și ascultă, mama în spatele acestei tăceri sau rușinea băiatului sau rețineri, crede că ea are dreptate în ce spune. Și continuă taca, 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 taca. Și taca azi, taca mâine, taca apoi mâine. La un moment dat el cedează psihologic și la prima ceartă în cuplu, că apare inerente. Ce o să spună? Mi-a spus mie mama. Eram sigur că are dreptate. E așa cum spune mama. Asta o răcește pe ea de soțul ei. În momentul în care s-a răcit